Am început aventura din Westeros, cu entuziasm și nerăbdare pentru tot ce urma. Drumul ne-a purtat prin peisaje liniștite, până la prima noastră oprire în Arvika, un orășel cochet, aflat aproape de granița cu Norvegia. Aici am tras pe dreapta și ne-am instalat pentru noapte în cortul de pe mașină, înconjurați de natură și liniște. A fost genul acela de seară în care încetinești ritmul, te bucuri de moment și simți cu adevărat libertatea road trip-ului. A doua zi am pornit din nou la drum, lăsând în urmă Arvika și îndreptându-ne spre Olden. Pe măsură ce am intrat în Norvegia, peisajele au devenit din ce în ce mai spectaculoase. Munți impunători, ape cristaline și drumuri care parcă te duc direct în mijlocul naturii. Biserica din Lom este una dintre cele mai impresionante biserici din lemn din Norvegia, construită în jurul anului 1150. Face parte din categoria Stavkirke, adică biserici realizate din stâlpi masivi de lemn. Este construită fără cuie metalice, folosind îmbinări din lemn, tehnică vikingă. Lemnul este tratat natural cu gudron, rezistă sute de ani la ploaie și frig. Ajunși în Olden, ne-am oprit pentru 2 nopți la Grita Camping, un loc absolut superb, în inima munților. Aici am simțit cu adevărat conexiunea cu natura, liniște, aer curat și priveliști care staie respirația.
Grita Camping am descoperit unul dintre cele mai frumoase lucruri. Aiacele erau incluse în preț. Așa că am profitat și am ieșit pe lac, unde liniștea, munții și apa perfect calmă au creat un moment absolut magic. În Olden am avut parte și de una dintre cele mai frumoase experiențe ale acestei opriri, o drumeție până la Briksdal Spring, unul dintre cei mai cunoscuți ghețari din zonă. Am pornit pe traseu, încă de la baza văii, într-un peisaj care părea liniștit la început, cu verde intens, apă curgătoare și munți înalți în depărtare. Pe măsură ce am început să urcăm, drumul a devenit din ce în ce mai spectaculos. Cascadele erau tot mai puternice, aerul mai rece, iar natura părea să devină tot mai sălbatică cu fiecare pas. Drumeția până la Briksdal Spring nu este doar un simplu traseu, ci o tranziție completă prin mai multe straturi ale naturii, de la Valea Verde și Vie până la zona rece și stâncoasă, unde ghețarul începe să se arate în toată măreția lui. Pe măsură ce ne apropiam, peisajul se schimba vizibil, vegetația dispărea treptat, sunetul apei devenea mai puternic și dintr-o dată, în fața noastră a apărut masa de gheață a ghețarului.
Chiar dacă nu mai este la fel de mare ca în trecut, Prix d'Alsbrin rămâne impresionant prin prezența lui și prin felul în care domină întreaga vale. Ajunși aproape de el, am realizat cât de mic pare omul în fața unei astfel de forțe a naturii. Gheața, pietrele, apa și liniștea locului creează o atmosferă aparte, aproape ireală, în care totul pare să se miște într-un ritm mult mai lent. După cele 2 nopți petrecute în liniștea din Old End, a venit momentul să ne continuăm drumul spre unele dintre cele mai spectaculoase locuri din Norvegia. Am pornit plin de emoție, știind că urmează 2 destinații legendare, Geirangerfjord și faimosul drum montan Trollstigen. Pe măsură ce am lăsat în urmă Old End, peisajele au început să se schimbe treptat, devenind din ce în ce mai dramatice și impresionante. Munții erau tot mai impunători, văile tot mai adânci, iar drumurile șerpuiau prin natură ca niște linii desenate perfect. Drumul în sine a fost o experiență incredibilă, nu doar o simplă deplasare între 2 puncte, ci o adevărată călătorie prin unele dintre cele mai frumoase peisaje din Norvegia. Fiecare curbă dezvăluia o nouă priveliște, fiecare oprire spontană ne făcea să realizăm cât de norocos suntem să trăim astfel de momente. Cu cât ne apropiam de Trollstigen, emoția creștea din ce în ce mai mult. Știam că urmează unele dintre cele mai iconice și spectaculoase peisaje pe care le-am văzut vreodată.
După experiența incredibilă din zona Geirangerfjord și spectaculosul drum Trollstigen, ne-am continuat călătoria mai spre nord, către Trondheim, un oraș plin de istorie și atmosferă nordică autentică. Punctul principal al vizitei a fost impresionanta catedrală Nidaros, un loc absolut spectaculos. Din momentul în care te apropii de ea, detaliile arhitecturale îți atrag atenția. Fațada extrem de bogată în sculpturi, turnurile înalte și piatra veche, care pare să spună singură povestea secolelor trecute. Odată intrați în catedrala Nidaros, atmosfera se schimba complet. Lumina care pătrundea prin vitralii, liniștea din interior și măreția spațiului creează o senzație de respect și calm în același timp. Fiecare coloană, fiecare detaliu sculptat pare să aibă o semnificație și să facă parte dintr-o poveste mult mai mare decât noi. Oj. Klar! Färdig! Gå! După un drum lung prin Suedia și Norvegia, am ajuns în sfârșit la unul dintre momentele cele mai așteptate ale călătoriei noastre, Cercul Polar. Să treci linia imaginară a cercului polar înseamnă să intri într-o altă lume, unde natura domină totul, iar liniștea are altă intensitate. A fost un moment simplu, dar extrem de special pentru noi, după tot drumul parcurs din Västerås până aici. După un drum lung, am ajuns în Bodo, locul unde începe următoarea etapă a aventurii noastre. Insulele Lofoten, un loc despre care am auzit atât de multe, dar pentru care nimic nu te poate pregăti cu adevărat. Ne vedem în vlogul următor, pentru că ce urmează aici este la alt nivel.